Bună, sunt Elisabeta Bindu, ne întâlnim din nou. Hola a todos, mi madre es Elisabetta Bindi y nos vemos de nuevo. Y antes que nada, si os gusta nuestro contenido, os invitamos que os suscribáis a nuestro canal, activar la campanita de notificaciones para que os lleguen notificaciones cuando subimos nuevo video y dejar un me gusta porque eso nos ayuda muchísimo en nuestro trabajo. Ăsta e a cincilea, Ese es el quinta parte del tapete. da. Y esta vez mi madre va a hacer una tortuga. Noi am optat să facem pe un fond bej de data asta. Esta vez va a ser en un fondo, en un cuadrado B, Așa, así. fondul. După care broscuța am făcut-o cu culoarea verde. Verde para la tortuga Închis. verde Și oscuro. marginea cu picioarele cu verde Y la margen deschis. y los patas con verde claro Și aici y negro para los negru ojos. ochii. Acum numărul 3, Aguja número 3, forfica tijera și acul cu care o să y aguja de coser. Pentru că ne trebuie de data asta, noi toate o să le cosăm. Porque todo va a ser cosido. Nu o să facem nimica din ea, ci totul o să-l cosăm. Todo se va a coser. Că v-am spus, toate lucrurile sunt luate de pe margine și ne trebuie ca să le cosăm. Vreau să arăt lucrurile care să îmi face pe margine, că să pot face și în sub o altă formă. Porque como hay muchas Ya, cosas ya. que se puede hacer, por eso. Da, de-aia am încercat să facem așa. Și acum o să începem să facem broscuța. Y empezamos la tortuga con el caparazón. Vom face prima dată două ochiuri. Y se empieza con 2 puntos. 1, 1, 2. Luăm o Și dată dos. pe arc și vom face 10 puncte coge. duble. se coge el hilo y se hace 10 puntos dobles. V-am spus că așa e simplu. Noi așa îi spunem simplu. Când luăm o dată pe arc Cogiendo și 2 luăm veces așa, son îi puntos spunem dobles. Punct dublu. Así son puntos dobles. 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9 10. y 10. Tragem ața Se estira el hilo și o băgăm în primul, care l-am făcut în primul ochi, y se mete en primer punto que hemos hecho. care l-am făcut. Așa. De esa manera Facem din nou un punct. se luăm hace o nuevo un dată pe punto, arc, îl băgăm aici în prima, se coge otra vez y se mete en el primer punto. tot aici. Y se mete otra vez ahí. Și ne vom duce cu el totodată formând Y vamos con él fiecare formando punct en două cada ori. punto 2 puntos. Și tot puncte duble facem. Y lo mismo, puntos dobles. Uite așa. De esa manera. Así. Așa. Mai facem un rând. Se hace Luăm otra o dată fila, pe arc, se coge, luăm, facem un punct și luăm așa. se hace un facem- punto, Facem un punct dublu se hace un punto doble și nu îl înmulțim. y no se multiplica, Ăsta îl înmulțim, ăsta îl înmulțim. pero ese punto se multiplica. Ăsta iară nu îl înmulțim. El otro otra vez no se multiplica Ăsta îl înmulțim. y otra vez ese se multiplica. Da. Și acum o să explicăm Y ahora se explica. că ce trebuie să facem. Am făcut un punct, Hemos hecho un punto, într-al doilea am făcut două puncte, en el segundo 2 puntos, iar am făcut un punct, otro punto, iar am făcut două. otro 2 puntos. Toate sunt puncte duble. Todos son puntos dobles. Ne vom duce cu toate cu puncte duble Todo se va con puntos dobles. și ne ducem tot roată cu Y el. vamos todo el caparazón, así. Așa. Así. Așa.
Acum avem de făcut 4 rânduri. Ahora hay que hacer 4 filas. 1, 2, 3, 4. Ăsta e ultimul rând care îl vom face cu verde. Esa es la última închis. fila con verde oscuro. Și vom face în felul următor. Y se hace de siguiente manera. 1. Luăm un punct și facem, îl băgăm tot aici, în ăsta. Y se mete en ese punto lo mismo. 1, Y se hace 1. 2 care nu le înmulțim. 2 que no se multiplica. Și asta a treilea o înmulțim. Adică unde Y la e tercera V-ul? se multiplica. Donde es el V se Unde e multiplica. V-ul, v-am spus că întotdeauna unde e V se înmulțește. Donde es el V siempre se multiplica. Și ne vom duce cu el tot rotă. Y todo junto se... 1, Vamos 2 con él. și a doilea le înmulțim. Y la segunda se multiplica. Da. Și ne ducem cu el tot rotă. Y vamos con él todo junto. Așa. De esa manera. Așa. Así. Acum vom lua Ahora verdele deschis se mete el verde claro. și vom face în felul următor. Y se hace de siguiente manera. Eu îl bag aici și îl facem așa, îl fac eu. Mi madre lo mete en ese punto y se hace lo hace de esa manera ella. Pentru că eu le mai fac și așa. Así. Pentru a putea să stea, să nu se desfacă. Para que no Așa se- facem. Para que Așa. se queda, se hace así. Am o să tăiem ața verde jos de aici. Mi madre va a cortar el hilo verde Așa. Și vom lua o dată pe ea și ne vom duce. Normal, y se coge una vez. normal aici ne vom duce și vom face puncte simple. En esa parte nos vamos con puntos simples. Nu vom face duble, ci No vom se hace face dobles simple. y se hace simples. Tot roată, fără să le înmulțim. Sin fără multiplicar, nimic. sin nada. Vom face un rând de puncte simple. Se hace una fila de puntos simples. Așa. Así. În fiecare gaură. En vom cada face. punto, punto simple. Da, uite așa. De esa manera. Así aparece. Acum ne vom căta mijlocul. Îl vom pune Ahora așa. se hace el medio. Desde el medio se pone Așa, și îl vom căta mijlocul. así. Aici e mijlocul. Ahí es el medio. Îl vom lăsa așa. Că aici e Se mijlocul. hace así. Și vom face în felul următor. Aici Y se hace de siguiente manera. vom face un lănțișor format din 4 ochiuri. Ahí se hace una varieta de 4 puntos altos. 1, 1, 2, 3, 2, 3 și 4. Vom face codița. Se hace la colita. Și vom face așa. Primul îl facem așa. Y se hace el primero, se Un hace de esa punto manera, simple. con un punto simple. Și vom face 2 puncte duble. Y se hace 2 puntos dobles. 1, 2. 1 y 2. Nu aici, că în asta îl băgăm și îl luăm En cu ese punto se ștergere. mete por punto rayado. Și am făcut codița. Y se hace la cola. Acum ne vom duce și face 4 puncte prin ștergere. Y ahora se hace 4 puntos por punto rayado. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4 4. și într-a cincilea. Y en el quinto Îl băgăm și facem se mete primul picioruș. y se hace el primer pie, la pata. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 y 5 4 y facem 5. un bastonaj Así. și facem așa, odată una Y și se hace aici otra vez una. băgăm și facem două ochiuri, Y ahí se două hace 2 puntos. puncte duble între Dos punctos aceeași dobles. gaură. En el mismo punto. Mai facem încă două, tot între Otra aceeași vez. gaură. Așa. De esa Și manera. nu facem una simplă. Y ahora se hace un punto simple. Și îl băgăm
în asta de aici. Y se mete en ese punto. Și am făcut primul picioruș. Că se trebuie hace el să primer stea pie. un picuț mai așa. Și acum facem din nou Y ahora se hace de nuevo. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4 4 și 5-lea. y en el quinto. Așa. Así. Facem din nou a doilea Se picioruș. hace de nuevo el segundo pie. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 y 4. Facem o dată un punct, Se hace de nuevo un luăm o punto. dată pe arc, facem un punct dublu, Se hace un punto doble. iar tot într același gaură, un al doilea punct dublu, Otra vez en el mismo punto, otro punto doble. mai facem încă o dată, Otra vez. 1, 2, 1, 2. tot într același gaură și o facem simplu. Y ahora se hace punto simple. Așa. Îl băgăm aici. Se mete en ese punto. Și acum îl facem capul. Y ahora se hace la cabeza. Și îmi faci așa. 1, Y se hace 1, 2, 2, 3, 3, 4 4. și ăsta 5-lea. Y ese es el quinto. Așa. Así. Și vom face un bastonaj din 7 Y se hace ochi. una vareta de 7 puntos altos. Ăsta îl vom lua jos că nu ne mai trebuie. Ese se saca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 8 îl vom face. Se cuenta 8. Luăm o dată pe arc și Se coge. 1, 2, 3, 4, între a patrulea Se îl cuenta băgăm y en el cuarto se mete. En el cuarto punto se mete. și facem de data asta un bastonaj. Y ahora se hace una varieta. Luăm de 2 ori pe arc și facem un coge dos bastonaj veces. mare. Y se hace una vareta grande. Uite, așa. Así. Și ne ducem cu bastonajele până jos. Îl Y vamos facem hasta abajo așa, tot con las bastonaje varietas. mari. Varietas grandes. Da, tot bastonaje mari vom face. Uite așa. Así. Pentru că capul trebuie să fie mai mărișor ca... Como la cabeza es más grande que los pies y la cola. Așa. Și acum vom face nu în asta, că în asta la altă vom băga așa. Y ahí se mete y se une. Se unesc. Ne băgăm ca într-una. În asta de aici. Așa. Así. Ăsta e capul. Así. Acum ne vom duce din nou și îmi face un Y ahora vamos de nuevo. 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4 4. și aici între a 5-lea vom face piciorușul. En el quinto se hace el pie. Vom face de data asta un bastonaj din 7 ochiuri. Y esta vez se hace una vareta de 7 puntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 y 7. Facem prima dată un ochi. Se hace un punto. După aceea luăm o dată pe arc și facem așa. Așa îl facem, îl băgăm în primul Después se mete en primero. și îl băgăm și într-al doilea. Y en el segundo también. Îl luăm, primile 3 le luăm pe arc Los primeros 3 se cogen. și după aceea îl luăm în tot. Después se coge todo. Mai facem o dată. 1, 1, 2. y 2. Le luăm primele 3 Se coge los primeros 3 și asta îl facem normal. y eso se hace normal. Și îl băgăm aici. Y se mete en ese punto. Facem din nou, mai arătăm o dată. 1,
Ese 1, 2, 2, 3, 3, 4 4. sunt a cincilea. En el quinto Băgăm. se mete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Así. Îl facem așa. Primul, Se hace primero, luăm o dată pe arc, se coge așa, así, le luăm primele 3, se coge los primeros 3, apoi 1, se cuenta 1, l-am făcut o dată, îl mai băgăm o dată, luăm primele 3, hace los primeros 3, așa. Și acum ne ducem normal până la y ahora căliță. vamos normal hasta la cola. Así, Așa arată. así aparece. Eu am lăsat un pic de ață mai lungă ca să putem Ha să dejado mi cosăm. madre un poco de hilo más largo para coserse Acum ne vom cosă ochii. y ahora se cuece los ojos. Vom băga de aici. Se mete de esa parte. Așa. Así, Îl băgăm aici în Așa. prima. se meten primero Așa. Și vom face în felul următor. y se hace de siguiente manera. 1, 2. 1 y 2. E suficient. Es suficiente. Da. Așa. Îl băgăm aici și trecem prin el și îl facem pe partea asta la Se altă. mete en ese punto y hacemos con él. L-am făcut bine. Y así aparece la tortuga terminada. Așa arată. Así aparece. Eu cred că lucrurile noastre vă plac. Esperemos que os guste nuestro trabajo, lo que Și hacemos. dacă vă plac lucrurile noastre și vă încântă, Y si os gusta nuestro trabajo, noi vă invităm să urmăriți canalul nostru. os invitamos como siempre que os suscribáis a nuestro canal. Și cu toate astea ne vă spunem la revedere pentru un nou video. Y adiós a todos, nos vemos en el siguiente video.